PandaBuy just got hacked. Data breach that happened within PandaBuy. PandaBuy had a data breach. The Panda company just had a data breach of over 1.3 million users. Warning, PBuy was involved in a data breach. Ok. Nu râde voi, PandaBuy Warriors. Ce te face să crezi asta? Astăzi, oameni buni, dar și nebuni, o să vedem care-i, domnule, faza cu PandaBuy ăsta hăcuit, că m-a albit la TikTok-ul ăsta cu știri, cu PandaBuy, cu hackeri, cu de-astea. Înainte de toate, dacă ești nou pe aici și nu știi ce e ăla PandaBuy, în primul rând, felicitări, putem fi prieteni. Și în al doilea rând, avem deja un clip pe canal în care vorbim despre ursulețul fermecat. Îi mângâi puțin ouăle așa și vomită Adidas. Păi știu că dacă nu vă zic la începutul fiecărui clip să vă abonați și să dați like, voi nu o să o faceți niciodată, am testat deja. Și știu ce fac, dacă vă abonați toți care vă uitați în momentul ăsta, promit că nu mai zic niciodată. Deal? Bun, fără alte introduceri, follow pe Instagram Semineduț, unde postez meme-uri fashion related, follow pe TikTok, alătură-te canalului dacă vrei să mă susții în mod direct și să primești insigne cu Adidas și tăi favoriți și let's go! Așa, deci PandaBuy a fost hăcuit, este? Păcat. Ce zici? Ai nevoie de Adidas și nu mai cumperi de la ursuleț? Of, hai, vino aici, hai la tata. Ăsta e pansamentul meu pentru războinicii afectați de trădarea asta. Ia, nu-ți fie rușine, ia că sunt vanși pentru toată lumea. Hai să vedem, mică recapitulare. PandaBuy este o platformă de shipping din China care permite clienților să achiziționeze bunuri de la vânzătorii chinezi. Bunuri contrafăcute care sunt ilegale, by the way. Deci, PandaBuy e doar un intermediar. Adevărații draci sunt vânzătorii și agenții. Totul a început acum o săptămână când sărăcuții băieți de la PandaBuy au confirmat că au fost victimele unui atac masiv din partea hackerilor. Peste 1,3 milioane de utilizatori au avut de suferit în urma acestui atac. Băi, nu vă bucurați, da? Nu-i frumos deloc. Bine, dar nu-i frumos nici să mă bucur eu singur. Adică informațiile personale ale acestor 1,3 milioane de PandaBuy Warriors au fost licuite și încărcate pe un forum dark web. Băi, îmi pare rău, sorry. Aparent, doi hackeri au exploatat vulnerabilitățile din sistemele PandaBuy și, sincer, pare că nu le-a fost deloc prea greu. Adică, pana mea, toată treaba asta e sketchy AF, am zis-o și o repet, produsele contrafăcute care se vând acolo sunt ilegale. Dracu, normal că se pune zero accent pe securitate. Și datorită acestor puncte slabe, hackerii au reușit să treacă de securitate și să aibă lejereanu acces neautorizat, bineînțeles, la datele sensibile ale utilizatorilor. Date precum ID-ul de utilizator, numele real, numere de telefoane, adrese IP și istoricul comenzilor. Deci gata, Emiluș de la 8B, nu mai păcălești pe nimeni că Red Thunder e originale. Avem istoricul tău, chill out. Norocul maxim pe care l-au avut războinicii a fost faptul că hackerii ăștia nu le-au luat și informațiile bancare, că dacă era așa, era belită rău. Ziceați bye-bye money. Bun, acum vii tu și îmi zici, păi dacă nu mi-au luat cardul, nu mă interesează, nu mi-au făcut nimic. Îmi fac eu alt cont și îmi comand iar la vanurile alea Baby Blue Blană. Ce fac ei cu informațiile alea inutile? Stai liniștit, Miguel, îți zic eu imediat ce fac. Sau să nu-ți zic? Păi, dacă zic ar însemna să-i ajut pe PandaBuy Warriors și, sincer, chiar n-aș vrea. Da, hai că-ți băia bun de data asta, noroc că m-ați prins în toane bune. Practic, dacă folosești sau ai folosit măcar o dată PandaBuy și ți-a fost hackuit contul, sunt șanse mari să primești mail-uri de la niște domni care vor să vă schemuiască, cu accent pe muiască. Mail-urile pot fi la modul PandaBuy a fost hackuit. Dacă vrei să ții datele în siguranță, plătește suma cu tare în contul ăsta. Sau ai câștigat un voucher pe PandaBuy în valoare de suma X. Tot ce trebuie să faci e să-ți bagi datele cardului aici și vei primi voucherul instant. Sfat prietenesc, nu vă băgați datele cardului nicăieri. Iar dacă vă arată că ați primit mail de la mailul oficial PandaBuy, o să rămâneți și fără bani și fără card și fără voucher. Și să nu dați click pe niciun link din mailurile de genul, că rămâneți și fără telefon, tabletă, calculator, televizor și frigider. Bun, ce au avut de zis băieții de la PandaBuy despre tot incidentul ăsta? Din ce informații am găsit eu, am înțeles că au postat ceva pe Discord în legătură cu treaba asta. Au mărturisit că s-a întâmplat, că au fost licuite conturile și au dat vina pe infractorii ăștia cibernetici. Da, bă băieți, dar controalele alea de securitate, ce mai zic? Dita mai compania, mai mare rușinea, nu știu ce să zic. Zic și eu că nu mă pricep. PandaBuy nu a abordat în mod direct subiecte gen cantitatea sau natura datelor implicate. Ei au spus doar că informațiile financiare nu au fost implicate în urma acestui incident și au etichetat pățania asta drept o încălcare a datelor care a fost efectuată de o organizație de hackeri. Mare organizație de hackeri, doi copii de 12 ani care învață phishing cu tutoriale după YouTube. Băi, lăsând gluma la o parte, acum vorba aia se întâmplă și la case mai mari. For real, jokes aside, toți infractorii ăștia cibernetici merită să fie torturați cu
Eu nu am fost victima unui scam, dar n-aș vrea să intru acum în detalii, poate cu altă ocazie. Așa, după toate astea, ce s-au gândit băieții mei de la Panda Buy? Să-și ceară niște scuze cu lacrimi de crocodil și să ofere vânzătorilor o reducere de 10% la expedierea produselor către cumpărători. Reducere care poate fi folosită nelimitat timp de o lună. Wow! Bă, băiatule, vă zic eu, ăsta e primul pas către downfall-ul total, mark my words. Din nefericire pentru ursuleți, reducerea asta nu pare să fi fost prea bine primită de către comunitate. Sentimentul utilizatorilor de pe rețelele sociale a fost în general cam negativ, iar cea mai folosită reacție la vestea asta minunată a fost emoji-ul cu degetul mijlociu. Îl știți voi, nu trebuie să vi-l arăt. Și dacă așa au reacționat vânzătorii, reacția cumpărătorilor a fost de 2 ori mai rea. Când a văzut ursulețul că oamenii nu pun botul nici la reducerea aia mizeră, nici la apology-ul la question AF, Panda Buy și-a continuat abordarea de durimpulism, iar utilizatorii susțin că au încercat să reducă la tăcere toate discuțiile legate de incidentul ăsta cu hackerii. Un utilizator a susținut că echipa Discord de la Panda Buy a implementat un blacklist de cuvinte pentru a diminua discuțiile despre încălcarea datelor. Dacă informațiile sunt adevărate, lista asta neagră a fost implementată cam prost, fiindcă creier mare pe ei au blocat pe Discordul lor doar mesajele care conțineau cuvântul breach, dar nu și pe cele care conțineau cuvântul breached. Grea viața asta, băieți. Se mai aude și că înainte de anunțul oficial, administratorii Discord au încercat să se abată de la situație, instruind utilizatorii să nu răspândească zvonuri pentru a provoca panică. Eu zic că nu prea au făcut o treabă prea bună, că în primele zile atunci când s-a întâmplat mi-a bubuit TikTok-ul cu Panda Buy hăcuit, Panda Buy leaked, etc. Comunitatea Panda Buy de pe Reddit a intrat de asemenea într-o situație de alertă, în care moderatorii au trebuit să aprobe fiecare postare nouă, ceea ce din nou schema lor pentru a încerca să oprească răspândirea veștilor referitoare la incident. În momentul ăsta, pagina de Reddit Panda Buy are în jur de 430.000 de membri și de curiozitate am intrat și eu să văd ce se vorbește pe acolo despre pățania asta cu leak-urile și ce să vezi. Nu există niciun topic despre subiectul ăsta, nimic despre date, nimic despre hackeri, leak-uri, nimic. Ne prefacem că nu s-a întâmplat, nu? Ei, cam atât a fost și cu exprimarea liberă. Rămânem prieteni dacă nu mai ziceți la nimeni, da? Hopa, păi ce ai făcut, ursulețule? Nu ne mai asumăm nimic? Ne prefacem că nu s-a întâmplat nimic? Haideți, băi, războinicii mei, mai folosiți acum Panda Buy. Haideți, băieți, pe el, folosiți-l, chiar vă rog. Azi mail-ul, mâine poate cardul, cine știe. Să bă, că unii așa meritați dacă vă mănâncă în curs să flexați fake-uri ordinare, sincer. După cum probabil ai văzut dacă mă urmărești pe Instagram, fix în ziua în care s-a întâmplat incidentul, am postat asta pe story. Hai să o lămurim acum, nu am fost eu. Din motive legale sunt nevoit să recunosc acum că nu am fost eu în spatele acestui atac, Doamne ferește. Și nu am plătit pe nimeni să facă asta. Oi fi eu în bif cu ursulețul ăsta, dar n-aș merge așa departe. Nu știu de ce am simțit nevoia să clarific asta, nu-i ca și cum cineva m-a crezut. Bă, opinia mea despre fake-uri o știți deja, n-are rost să mai abordăm subiectul. O pereche de converși la vremea ei face cât 10 ricuri. Bine, zicala asta era puțin mai vulgară, dar eu zic că am convertit-o bine. Chiar aș vrea să vină ziua în care toți sellerii ăștia de produse contrafăcute ori să-și primească o pedeapsă ca lumea, sincer. Nu mini-drama cu briciul ăsta, nu-i destul de mare impact, înțelegi? Trebuie ceva pe măsură. Și nu sunt eu în măsură să judec, dar legile cam zic că vânzarea de produse contrafăcute se pedepsește cu închisoare. Doar zic, nu ameninți pe nimeni, suntem family friendly aici. Cam astea au fost informațiile pe care vi le-am putut da după o scurtă documentare, dar țin să menționez că nu știu cât e adevărat, da? Bun, băi, cam ăsta a fost clipul cu pățania celor de la Panda Buy. Asta e informație adăugată așa, în caz că o să am eu probleme cu ursulețul pe viitor, dar rămâne între noi, da? Ca de obicei, mulțumesc șmecherilor care au ajuns până aici la finalul clipului. Dacă ți-a plăcut, nu uita să te abonezi și să dai un like și să-l distribui ca să-l vadă și prietenii voștri războinici. Pe mine mă găsiți pe Instagram Semineduț, follow acolo pentru cele mai proaste mimuri fashion related în secțiunea de Reels, by the way, și să știi că dacă mai cumperi fake-uri după Panda Buy, ești